Sunt Doralin, de peste 10 ani în industria creativă și sunt mereu întrebat ce fel de video realizez. Ei bine, noi realizăm videoclipuri industriale, corporate, real estate, auto, filmări aeriene, fotografie din dronă, interviuri, prezentări de produse, lansări de produse, tot ce e nevoie ca mesajul tău să ajungă în fața clienților tăi.